Domnule Sima, unde s-au dus banii lui Ceaușescu? Deci să fie clar, Ceaușescu nu a avut niciun fel de bani. N-a avut conturi în afară pe numele lui, n-a fost ca alți dictatori, ca Pinochet, să-și pună bani în Elveția, să deschidă conturi, nimic. În momentul în care Ceaușescu nu și-a mai plătit datoria externă și după aia și-a plătit-o, dar stați să vedeți, n-a mai vrut să plătească, nici să mai ia alți bani de la FNI. Șansa de a rămâne în sistemul de SWIFT și așa mai departe a fost zero. Și atunci ce făcea Ceaușescu? Că el dacă exporta niște tractoare în Libia și Libia plătea dolarii aia, trebuie să știți că dolarii trec totdeauna până în Statele Unite. Și s-ar fi blocat dolarii ca să plătească datoria. Da? Că nu mai eram în Bun. SWIFT. Și atunci Mihai Pacepa l-a învățat o șmecherie. Deschidem în Elveția și în alte țări din astea paradis fiscal societăți mixte româno cu un cetățean de acolo. Avem noi un securist al nostru care e cetățean elvețian, îl punem pe la acționar cu 50 ceva la sută, intră și statul și totul trece, adică tractorul care merge în Libia, e vândut tractorul la un preț de nimic sau zero la această firmă, firma asta îi vinde la libieni, libianul plătește, Gaddafi îl plătea firma aia mixtă româno-elvețiană, îi plătea banii și banii aia după aia erau cărați cu valize, cu ce vrei tu, în România. Și securitatea a organizat toată chestia asta. Și Voiculescu a avut acces la conturile lui? Normal că Voiculescu